Hermannstadt a debutat cu dreptul în play-out cu o victorie la limită în fața Chindiei. La Sibiu, Debeliu a marcat singurul gol al meciului încă din minutul 4. Croatul a ajuns la 9 reușite în acest sezon, dintre care 5 numai în 2020. Vârful lui Miriuț se putea face dubla după mai puțin de 10 minute, dar a ratat din poziție ideală. Iazalda a fost și el la un pas de majorarea scorului. De la mijlocul reprizei a doua, ambele echipe au jucat cu un om în minus. Opruț și Neguț au fost eliminați la aceeași fază. În final, Dumitriu putea marca și el pentru sibieni. Nu a făcut-o, iar Hermannstadt Chindia s-a terminat 1-0. Avem fluctuațiile noastre de exprimare, când reușim meciuri foarte bune, când sunt șocat și eu vis-a-vis de exprimarea jucătorilor. Asta este, ne ducem crucea mai departe, o cruce grea. Este o victorie foarte importantă, pentru că de acum încolo punctele nu se mai înjumătățesc. Suntem foarte fericiți pentru această victorie. Am început cu dreptul acest play-out, sperăm să o ținem tot așa.